femeia găsită moartă în urmă cu 3 zile pe un câmp din Dâmbovița a fost identificată. Victima, ce a fost tranșată și abandonată la marginea șoselei, locuia în capitală și a fost dată dispărută în urmă cu o lună. Colega mea, Andra Ionescu, are detalii. Bun găsit, Andra! Cine este femeia ucisă? Bună ziua, Cristina, și bun găsit tuturor! Misterul în cazul femeii ucise cu bestialitate și abandonată pe un câmp din Dâmbovița capătă contur. Din primele ipoteze se pare că femeia ar fi locuit în București, în sectorul 5 al capitalei, și ar fi avut 38 de ani. Se pare că familia acesteia ar fi dat-o dispărută încă de acum o lună, când victima ar fi plecat de la sora ei și nu s-a mai întors. Tot despre femeie, surse spun că aceasta ar fi practicat prostituția. Acum ancheta este în plină desfășurare, iar polițiștii așteaptă rezultatele testelor ADN, dar și cele de la autopsie, pentru a stabili cu exactitate identitatea femeii. Mai mult decât atât, se analizează în continuare și imaginile surprinse de pe camerele de supraveghere din zonă. Vă reamintesc faptul că trupul tranșat al femeii se afla într-o stare avansată de degradare atunci când a fost descoperit pe un câmp din județul Dâmbovița. Femeia ar fi fost ucisă, înfășurată în doi saci, apoi transportată și abandonată pe câmp. Acum rezultatul INML va stabili cu exactitate ce s-a întâmplat. Cristina? Nu mai este mult până la Paște, când de pe masa de sărbătoare nu trebuie să lipsească ouăle roșii, și cum cererea va fi mare, prețurile acestor produse au început să se schimbe. Colega mea, Mădălina Bichir, ni se alătură cu detalii. Bună ziua, Mădălina! Bună ziua, Cristina, bun găsit tuturor. Deja în piețe prețul ouălor a început să crească. De pildă, în această piață din capitală, unde ne aflăm și noi, un ou se vinde chiar și cu 1 leu și 50 de bani. E drept, sunt și tarabe unde găsiți ouăle la 1 leu și 20 de bani bucata. Dar ca să vă faceți o idee, dacă în 2022 pentru un cofraj cu 30 de ouă plăteam în medie 30 de lei sau poate chiar și mai puțin, în 2023 același cofraj cu ouă ne-a costat în medie 45 de lei. Iar anul acesta, până de Paște, specialiștii estimează că ouăle ar putea costa și 55 de lei, evident, același cofraj de 30 de ouă. Tot specialiștii din industrie spun că până de Paște prețurile ar putea să crească cu cel puțin 15%. Deja sunt ferme care vând și online, iar acolo un ou de la găini crescute în libertate a ajuns la 1 leu și 80 de bani. Așadar, nu este exclus ca până de Paște să ajungem să plătim chiar și 2 lei pentru un ou care cândva ne costa nici mai mult, nici mai puțin de 50 de bani. Acestea au fost informațiile. Cristina, înapoi la tine. Mulțumesc, Mădălina. Socoteala de acasă ar trebui să se potrivească cu cea din târg, spun experții. Este important să fim atenți la tot ce punem în coș, astfel încât să nu avem surprize când ajungem la casele de marcat. Doar că acest lucru nu prea se întâmplă. Oamenii spun că apelează la fondul de urgență atunci când totalul depășește bugetul propus. Intrăm într-un supermarket din capitală. Vrem să vedem cât de mare e diferența între realitatea cumpărătorilor și cea de la casele de marcat. Ne oprim la acești doi soți care au pus în coș cumpărături suficiente pentru o familie de 4 persoane. 800-900 de lei. Așteptăm concluzia. Avem deja 1000 de lei, ți-am zis. Hai de voi și n-am estimat bine. 1026-24. Te pare că am mai crescut prețurile de săptămâna trecută? Trebuie să avem o rezervă în buzunar. În fondul de rezervă, umblăm la fondul de rezervă. Ne mutăm la altă casă. Aceste două femei se pregătesc pentru o petrecere. Au pus în coș toate cele necesare, dar nu prea au idee care va fi totalul. Cred că o să fie cam 400 de lei, dacă nu mă înșel. 552 și 84. N-am ghicit. Întotdeauna ne gândim că trebuie aia. În momentul când ajungi într-un magazin, observ că ai nevoie și de altceva. Alții recunosc că nici nu au așteptări. Habar nu am cât mă costă. Câte produse ai? 5. Că v-ați făcut un calcul cam care e totalul la ce v-ați cumpărat? Sincer, nu vreau să fac calcule. În ziua de azi s-au oscilat, de la zi la zi s-au schimbat. Adică nu mă miră, nu găsim de două ori cam același preț. Ești calculat de obicei la cumpărături? Nu. De ce nu? Și dacă nu ai suficienți bani? Am. Nu, că nu sunt chiar doar să arunc așa cu banii, dar nici nu văd că, uite, mai am o pereche de ochelari și văd dublu, îi pun la ochi peste ăștia. Nu vedeți prețul bine? Da.
Ca să nu avem surprize la casele de marcat, economiștii ne recomandă să plecăm la cumpărături cu o sumă fixă de bani. Așa vom fi nevoiți să fim atenți la prețuri și la ce punem în coș. Lista de cumpărături trebuie respectată, spun experții, care ne sfătuie să rezistăm tentațiilor din magazin și ofertelor atât timp cât ele nu erau în planul inițial. A început numărătoarea inversă până la mini-vacanța de 1 mai, când litoralul se deschide oficial pentru turiștii de pretutindeni. Anul acesta, vacanța este prelungită, iar la malul mării petrecăreții vor ține lanț petrecerile. Autoritățile estimează că 10.000 de oameni vor merge să petreacă pe stațiunile de pe litoral. Ce surprize se pregătesc pentru turiști și la ce prețuri, știe colega mea, Raluca Sebastru. Bun găsit, Raluca, te ascultăm! Bună ziua, Cristina, și bun găsit tuturor! Turoperatorii de la malul mării se așteaptă la peste 50.000 de turiști în mini-vacanța de 1 mai și Paște. Gradul de ocupare în multe unități de cazare este de aproximativ 80%. Vorbim de hoteluri, pensiuni și apartamente de închiriat. Prețurile sunt pentru toate buzunarele, pornesc de la 100 de lei pe noapte și pot ajunge, evident, până la 1.000 de lei pe noapte. Sunt însă și hoteluri care au pregătit pachete speciale pentru 1 mai și Paște, mai exact pachete all-inclusiv cu masă tradițională, muzică, live și relaxare la spa. Vor fi 6 zile și 6 nopți pline de petreceri, petreceri organizate în cluburi, în aer liber, concerte live cu artiști români, dar și un eveniment pentru gurmanzi cu peste 20 de food-truck-uri cu mâncare. Acestea vor avea loc în Mamaia și în Constanța. În perioada 1-7 mai va avea loc și festivalul de muzică electronică din nordul stațiunii Mamaia. Acolo, atmosfera va fi întreținută de mai mulți DJ renumiți care vor mixa zi și noapte. Petreceri vor avea loc și în stațiunea care nu doarme niciodată de 1 mai, și aici vorbim de Vama Veche, cea care anul acesta va deschide în mod oficial sezonul estival. În ceea ce privește vremea, meteorologii estimează maxime de 18-20 grade Celsius, dar ne avertizează că seara va fi răcoare. Momentan, acestea au fost informațiile de la malul mării. Cristina? Mulțumesc, Raluca! Mai mulți copii de la noi din țară sunt campioni la concursurile internaționale de calcul japonez. Cu ajutorul metodei create special pentru dezvoltarea minții celor mici, aceștia ajung să poată cânta sau să spună poezii în timp ce efectuează calcule matematice complicate. Raducu, care are 6 ani, te rog frumos să aduni acum 5 numere de ordinul zecilor, doar în câteva secunde. Ești pregătit? Da. Hai să vedem. 56... plus 44, plus 39, plus 39, plus 99. Rezultatul este 277. Corect! Radu are 6 ani și reușește cu ajutorul unei vechi tehnici japoneze să realizeze calcule aritmetice în doar 1,5 secunde. Place pentru că mă ajută la școală, sunt cel mai rapid la făcut calcule. Îmi place formula pe care o fac. Elevii învață tehnica de calcul japonez cu ajutorul unui soroban, un abac transformat din cel chinezesc, format din coloane a câte 5 bile. Tehnica presupune realizarea de calcule în minte, fără pix sau hârtie, cu o viteză mai mare decât a unui calculator. 3.786.501.902 plus 5.214.455.329. Răspunsul este... Răspunsul este 9.957.231. Corect! Filip este în clasa a 10-a și este primul elev din România care a reușit să termine toate modulele de matematică mentală japoneză în 3 ani. Am dat examene, câte 2 examene deodată și am luat cu punctaj maxim pe toate, inclusiv nivelul, ultimul nivel. Copiii care studiază metoda japoneză au impresionat o lume întreagă prin efectuarea de calcule de ordinul miliardelor în minte, în timp ce recitau în același timp poezii. Am luat locul 1 acum un an la Olimpiada din Antalya și o să merg la Olimpiada în Dubai. Îmi imaginez acest tabac în minte și calculez numele de pe ecran și poezia o scot din memorie. Sunărase păsările, pe la cuiburi se adun, se ascund în rămurele, noapte bună. Doar izvoarele suspină pe când codrul negru tace, dorm și florile în grădină, dormi în pace, trecele... Da. Răspunsul este 175. Bravo, Maria!
În România, Nomin Damdin, o mongolă căsătorită cu un român, a deschis o școală prin care învață tehnica japoneză copiilor. Da, vorbim și de niște abilități care ajută în viața de zi cu zi și la școală. Vorbim de concentrare mai bună, vorbim de atenție și răbdare sporită și încep să gândească din ce în ce mai rapid. Metoda soroban antrenează mușchii minții și ajută la dezvoltarea ambelor emisfere cerebrale. Vârsta copiilor este între 5 și 14 ani. Dacă la primul modul copiii învață adunare, scădere, mulțire, împărțire, dar la ultime module deja cresc foarte mult cifre, ajungând să calculeze cu numere de ordinul miliardelor. Certificatele de soroban pot face parte din portofoliul de activități extrașcolare care atestă performanța copilului în diverse domenii. Se spune că florile ne aduc o stare de bine și de fericire. De asta au avut parte și cei care au ajuns zilele acestea la Cluj-Napoca. Orașul este plin de lalele. Anul acesta autoritățile au triplat numărul bulbilor plantați în cartierele din oraș, iar acum în perioada de înflorire, imaginile pe care le oferă sunt de-a dreptul spectaculoase. Lalelele sunt noua atracție turistică a Clujului. Florile colorate și parfumate înfrumusețează principalele zone din oraș, iar vizitatorii se opresc să le admire. Îmi plac foarte mult. Cum arată aici în oraș? Aici sunt foarte mari și frumoase și colorate. Totdeauna mi-a plăcut primăvara, când lalelele înfloreau. Cum arată acum oamenii? Foarte frumos. Splendid arată Clujul. În piața Mihai Viteazu din Cluj-Napoca, lalelele sunt vedetele, iar cei care ajung aici abia așteaptă să le fotografieze. Ați venit să faceți poze? Da, să facem poze la lalele, la copii, să se bucure copii de natură, să cunoască natura. Da. Îți place? Da. Ai făcut poză? Da. Peste 700.000 de bulbi de lalele au fost plantați în toamna anului trecut în principalele zone turistice din oraș. Iar de anul acesta, florile colorate au ajuns și în cartierele Clujului. Astfel, nu doar cei care ajung în zona centrală se pot bucura de frumusețea acestor flori de primăvară. Tot orașul am văzut că e plin de lalele, e foarte drăguț. Da. Ați făcut poze? Dacă avea cine să-i facă poze, da, da, bă, că nu are cine să... Arată bine în poze oricum. Florile, da. Nu? Da, da, foarte bine. Foarte mult, îmi plac, sunt culori diversificate, e minunat, este foarte frumos, un oraș curat și frumos. Le-am admirat și am văzut că toată lumea face poze, le admiră, chiar dacă calcă un pic pe iarbă, se duce lângă ele să le vadă, să le admiră, sunt extraordinare. Arată mai bine orașul acum în perioada asta? Arată bine și chiar parcul cu lalelele cred că arată și mai bine și este un punct de atracție, adică hai să vedem lalelele, nu neapărat să mergem în parc, dar hai să vedem și noi lalelele. Pe lângă lalele, primăria a cumpărat și alte flori de sezon care pot fi văzute în această perioadă în oraș. Frumoasele flori mai rămân deschise câteva zile, timp în care oamenii se pot bucura de gingășia și de parfumul lor. În această săptămână avem parte de mai multe evenimente astrale, energii deosebite care schimbă destine, eclipsa de soare și o lună nouă în berbec. Vibrația săptămânii este cifra 6 și ne îndeamnă la iubire și pasiune. Începe horoscopul cu Andreea Dincă. Începem săptămâna sub imperiul unei energii deosebite, eclipsă de soare. Avem o lună nouă în berbec, eclipsă de soare, care activează transformări și schimbări. Este momentul noilor începuturi, dar și al evenimentelor predestinate. Așadar, aveți mai multă grijă cu sufletul vostru și grijă cu planurile voastre. Este o săptămână încărcată, solicitantă, cu multe schimbări de destin. Berbec. Aveți o săptămână interesantă. Este important să vă deschideți sufletul, să fiți motivați și să aveți mai mult curaj, deoarece apar oportunități și noi capitole pe care doriți să le îmbrățișați. Șanse foarte mari de reușită. Taur. Această săptămână poate să vă ajute să creșteți din punct de vedere spiritual. Ascultați-vă intuiția și retrăgeți-vă puțin, deoarece veți afla foarte multe lucruri. Gemeni. Întâlnirile din această săptămână ar putea să vă schimbe viața. Sunt oameni predestinați, sunt oameni care vin cu informații interesante care să vă ajute să priviți poate viața dintr-un alt punct de vedere și să evoluați. Rac.
În această săptămână vă preocupați foarte mult de viitorul profesional. Pe zona carierei sunt tot felul de situații care vă ajută să creșteți, însă contează foarte mult planurile pe care vi le faceți și motivația din interior. Leu, o abordare diferită în viața voastră, schimbarea filozofiei asupra vieții. Este important să studiați și, bineînțeles, să vă documentați înainte de a lua decizii. Potențial pentru călătorii. Fecioară, în această săptămână poate aveți drumuri pe la bancă sau discuții despre bani, discuții despre banii la comun, moșteniri, partaje sau alte direcții financiare. Aveți mai multă răbdare și nu fiți impulsivi. Balanță. Veți simți foarte puternic această eclipsă care aduce schimbări în viața voastră, în special pe sectorul sentimental. Sunt cupluri care se destramă, dar sunt și cupluri care își vor asuma angajamente pe termen lung. Scorpion. Un nou capitol se deschide pentru voi pe sectorul profesional. Important este să știți ce vă doriți și să aveți obiectivele clarificate. Atenție un pic și cu sănătatea. Săgetător. Vă dați voie în această săptămână să vă deschideți sufletul pe sectorul iubirii, posibilitatea să vă îndrăgostiți sau poate, dacă deja sunteți într-o relație, să luați decizia pentru a avea un copil sau un proiect creativ. Capricorn. Vă duceți atenția în această săptămână către casă, către familie, poate chiar să investiți în confortul casei, să cumpărați anumite obiecte, să renovați, iar unii dintre voi mai curajoși se gândesc la o nouă locuință. Vărsător. Este important în aceste zile să aveți răbdare cu planurile voastre, deoarece acestea nu se pot transforma în realitate peste zi. Acordați-vă timp, căutați soluții, variante și toate se vor așeza. Pești. Plantați semințe în sectorul banilor. Așadar, este o săptămână în care aveți idei și găsiți tot felul de soluții și idei creative pentru a crește din punct de vedere financiar. Vibrația săptămânii este cifra 6. Această energie ne îndeamnă către iubire, către a ne deschide sufletul, să experimentăm romantism, seducție, pasiune. Sunt tot felul de situații din care învățați și în urma cărora vă dați seama de binecuvântările pe care le aveți în viața voastră. Roxana Vancea a avut parte de o nuntă de vis cu iubirea vieții ei, Dragoș Paiu. Cei doi și-au unit destinele în fața lui Dumnezeu, apoi au petrecut într-o atmosferă de vis, alături de prieteni și familie. Iar astăzi vom afla mai multe amănunte din culisele nunților, chiar de la Roxana și Dragoș. Dar ați venit în formulă completă, în cu formulă Zia completă, și da. Bună, bună! Și acum am mâncat, am venit și eu! V-am găsit! Chiar te bucur că ai venit și tu. Data trecută a fost doar Zian și acum zice, eu n-am fost aici, zic, n-ai fost că erai bolnav. Eu zic, dar a fost Zian, acum ai și tu. Mă bucur că sunteți toți. Cum ați petrecut? Cum a fost când te-ai văzut cu voalul pe cap? Sincer, eram obișnuită de la ședințe foto. N-a fost așa, mi-a cam răpit emoțiile astea cu prima roche de mireasă, cu cam tot fost din 2013, am tot fost mireasă la tot felul de evenimente. Dar, sincer, rochea care a fost a mea a fost, chiar am simțit-o. Adică de când am ajuns acolo am zis, asta e rochea mea, m-am uitat la ea. Și doamna de acolo zice, da, dar hai să mai probezi ea, să ne mai uităm, să mai vezi și altceva. Și o punem pe aia la sfârșit, că e puțin mai grea. Da, mami, tu ești acolo. Ce vorbăreț este, Zian? Ce spui înger acolo? L-ai văzut pe tata? Ce e acolo? Este tata? Cine e? Papa și cu nașa? Nu. Era și tușa, nașa, și foarte frumos. Și pe naș. Dragoș, ai fost emoționat? Da, am crezut că nu o să mâncat fără costumul. Era sigur că o să ai emoții când te-am văzut că era așa fericit. Era foarte fericit, tata? Când l-am văzut că le-a pus zâmbetul pe el. Era foarte fericit. Trasuta pe emoții. Cine s-a ocupat mai mult de pregătirea nunții? M-am fost ceva comun, am căzut de acord împreună, dar n-a fost ce mare fast, n-am făcut un mare... Da, noi am făcut o chestie foarte intimă, așa, doar cu familia și atunci n-am avut mari pregătiri, că au fost respectiv membrii familiei și cred că doi sau trei apropiați, atât, în rest doar familia. Deci noi am vrut doar să ne cununăm religios, nu am vrut nuntă. Deci nu a durat foarte mult să pregătiți totul? Nu, chiar nu, adică eu mi-am făcut rochea de mireasă cu o lună înainte. Adică am avut o singură vizită la restaurant în care am stabilit ce să punem pe masă la oameni. Da. Super, v-ați decis destul de repede. Da, foarte repede. Milan, tu ai fost cavaler? Da, cavaler de onoare. Wow, și cum a fost pentru tine ziua aceea? A fost cool. Sincer să spun, nu știu.
Nu ai avut emoții foarte mari? Nu, dacă m-am bucurat că tu ai avut emoții. Ah, s-a bucurat. Te-ai bucurat pentru tata? Da. Da. Zian, cine e acolo? Cine e mami acolo? Cine e acolo, mami? Da. Da, mami, da? Există un obicei pe care ați ținut cu tot din adinsul să-l respectați? Da, am avut două obiceiuri, de fapt, da. Pe care le-a vrut Nașa, a insistat să le respectăm. Primul, să mă treacă pragul atunci când ajungem acasă. Și încă unul, să stingem lumânările de pragul ușii. Tot așa, de tocul ușii, când am ajuns a doua zi sau când am ajuns acasă. N-am întrebat-o sincer pe Nașa ce înseamnă. Da, puiu! Da, a ținut morții și a zis, promiteți-mi că așa o să faceți. Da, a ținut ea de astea, de obiceiurile astea. Acolo e acolo mama. Dragoș, tu ai avut un moment la care, în care ai renunțat la costum? No, da, pentru mine, deci a fost prima oară când am îmbrăcat un costum cap-coadă, în formulă completă, da, nu, deci, pe cuvânt. Și am avut foarte mari emoții, pentru că organismul meu, corpul meu, se schimbă de la săptămână la săptămână. Eu fac antrenamente foarte intense și ori iau volum, ori scad foarte mult. Și mi-a fost teamă să nu prind volum prea mare, să nu mă mai încapă costumul. Odată ce am intrat în biserică, am stat drept, nu m-am mișcat. Chiar spuneau prietenii și familia, bă, ce se întâmplă cu tine? Că erai puțin înțepenit, așa, mergeai într-o parte. Zic, băi, mi-a fost teamă să nu pără, efect, să nu se rupă pe mine. După ce l-am dat, după ce am scăpat de biserică și de poze și așa mai departe, am zis, m-am simțit în larg, am zis, gata, am dat jos ăsta, intru... Vreau să mă simt bine eu, în mine, în pielea mea. Am pus blugi, un tricou, casual, direct și Adidas. Foarte bine. Rox, relația voastră s-a schimbat după căsătorie? După cea religioasă? Sincer, da. Sincer, da. Chiar da. Nu știu de ce. E o liniște, așa, nu știu să explic. Adică, care nu era înainte. Dar nu știu de ce. Vă spun eu de ce. S-a potorit bestia. Nu știu, dar sincer. Am îngânzit-o. E așa, mă. Lasă-l pe Zian, da, da, uite, du-te și plimbă-te pe acolo, du-te și uită-te de aproape acolo. Deci am îmblânzit, da? Bestia, că, sincer, o simt foarte docil, așa, e mai apropiat de noi, da, nu știu, și mie se pare că e așa o liniște în casă, așa o... S-a instalat așa un echilibru, nu știu, chiar contează, adică din punctul meu de vedere chiar contează cununia religioasă. Noi am avut în plan să o facem din primul an, de când ne-am căsătorit, noi ne-am căsătorit civil după 6 luni. Wow. Și am avut un plan de atunci să facem. Dar a venit pandemia, apoi am rămas gravidă. Apoi bebeluș. Ce vrei, mama? Papa, Zian, ia uite. Apoi bebeluș, uite, îți dă-ți-e foaia, ia uite. Apoi Zian, bebeluș, colici, alăptat. Am zis, nu stau să vină copilul la mine, roche de mireasă, să trebuiască să-l alăptez atunci. Că el era și foarte lipit de mine. Și după ce am terminat cu toate și s-au liniștit toate, am zis, gata, acum e momentul să... Dragoș a zis, de fapt, zice, vrei să facem anul ăsta? Am sunat-o pe Nașă. A fost așa, era prin aeroport, am sunat pe telefon, zic, vrei să fii Nașă? Da, gata, facem, când vrei. Păi nu știu, acum, repede. Zice, cum, acum, da, păi nu faci nuntă cu invitați? Nu, zic, acum. Bine, hai că mă ocup. Și după aia mă sună, zice, e ok luna viitoare. Deci fix așa a fost, am vorbit în decembrie, în 2 luni, sau ceva de genul, în 2 luni a aranjat totul. Zic, e perfect, hai că ne ocupăm de verighete, de ce mai avem în timpul ăsta? Bravo! Și gata. Deci aceasta este dovada vie că trebuia să faci nunta mai devreme. Da. Mai devreme. Vacanțe. Ce planuri aveți de vacanță? La sfârșitul lunii mergem la Disneyland cu piticii. Avem de la Crăciun plănuită. A făcut-o nașului Zian cadou vacanța asta, practic. Și am zis că la sfârșitul lunii o să mergem. Și ne mai gândim pentru luna de miere. N-am stabilit nimic, dar tot așa vrem ceva tot. Vă mulțumesc tare mult și vă mai aștept cu cei mici. Și noi mulțumim mult de tot. Mulțumim. Armin Nicoara a părăsit sâmbătă competiția Insula de 1 milion, reality show-ul de aventură care cucerește tot mai mulți fanii la Canal D. Artistul și-a atras simpatia concurenților de pe insulă și nu a pierdut niciun moment din a-i bucura pe ceilalți, în ciuda dificultăților uriașe din jungla dominicană. Mai multe despre aventura sa în cel mai amplu experiment televizat ne spune chiar Armin Nicoară, pe care l-am alături de mine. Bine ai venit, Armin! Bine v-am regăsit! Cred că lumea se aștepta să apară aici în fața milioanelor de telespectatori în sacoul meu, acela sclipitor, cu paiete. Dar am reușit să vin de pe insulă doar cu acest tricou, care a făcut senzație mare acolo pe insulă. Ai fi putut să fii salvat și totuși ai fost eliminat. Da, într-adevăr, aș fi putut să fiu salvat, doar că... concurenții și-au dat seama ce este cel mai bine pentru mine. Pentru că toți mi-au spus, Armin,
poate se găsește cineva să te salveze, doar că tu mai ai un alt drum acasă. Și cred că s-a văzut la televizor, mi-am dorit foarte mult să ajung acasă la soția mea, să ne îndeplinim visul, să facem un copil. Și eu cred că toți de acolo, de pe insulă, au ținut cu Claudia. Pentru că Claudia acasă a zis, nu cumva să te prind că stai mai mult de câteva săptămâni pe insulă, te las, te duci, îți faci viața, te distrezi, concurezi, dar să pleci acasă. Și cum s-o nimerit toți, nu, că Claudia te așteaptă acasă. Și uite că am revenit printre voi. Și totuși acolo s-au legat prietenii pe viață. Da, într-adevăr, și prietenii pe viață. Bine spuneți, pentru că am întâlnit niște oameni minunați. Și aceia sunt, vreau să-i spun din tot sufletul, Filip, Alex Filip și Jaguaru. Vreau să vă spun că Filip a fost alături de mine din toate punctele de vedere. A avut grijă de mine și cu sănătatea, și să mănânc. Și să, vreau să vă spun că a început ploaia la un moment dat, de ne-a făcut varză. El a fost primul să-l acoperim pe Armin, să avem grijă de el, să nu cumva să răcească, că dacă cumva se întâmplă ceva. Cu toate că noi, la început, în primele zile, când nu am avut adăpostul, am dormit pe masă. Săracul Filip s-a culcat undeva pe jos, nici nu avea loc acolo, pe câteva lemne s-a pus, zice, bă, eu am găsit o ladă acolo, că na, noi așa o numeam masă, m-am pus acolo, m-am acoperit, era frig, ploua. Și cum am spus, el cu Jaguarul încercau tot timpul să aibă grijă de mine. Armin, cum vezi tu conflictele din tabăra sudicilor? Din tabăra sudicilor, din tabăra noastră. Într-adevăr, s-au făcut câteva echipe acolo la noi în tabăra sudicilor. După cum s-a văzut, am fost eu, Filip, Jaguarul, Micuțu, Gianni, Floricuța. Acum s-a mai făcut o echipă Silard cu Cindy, cu Mădălina. Cum le văd eu, nu le văd prea bine, pentru că cine a început aici pe insulă un pic cu să bage un pic așa bățul, eu cred că au fost cei de la vest, da, vesticii, pentru că au început cu niște strategii care nu cred că aș avea rostul în acest experiment social, în această emisiune. Eu mi-aș fi dorit să fie un reality show, să fim acolo, nu știu, ca o familie, să concurăm fiecare acolo așa cât puteam, cum puteam, dar ei nu, ei cred că au văzut-o doar pe luptă, din asta să bage mai o minciună, mai, și clar, când ei au băgat câteva mici minciuni în tabăra noastră, deja a devenit un haos total tot ce s-a întâmplat. Aseară Andrei Filip a cedat brățara. Cum vezi tu gestul lui? Gestul lui de milioane, pentru că este și insula de un milion, și el un om de milioane, bineînțeles că ce a primit, a oferit. Pentru că și el de două ori la rând, dacă nu greșesc, a primit brățara, a fost salvat și cred eu când a văzut-o pe Nicoleta, dacă nu greșesc, că suferă atât de tare și că își dorește să rămână pe insulă, cred că Filip a avut un suflet mare și a salvat-o. Cum a reacționat soția ta, Claudia, când ai revenit în țară? Vreau să vă spun că din prima când ne-am văzut, am început să plângem amândoi. Eu am vrut să fac o surpriză, bineînțeles, am vrut să mă duc direct acasă, dar nu am mai avut răbdare și, bineînțeles, prima dată pe telefon am început, te rog, vino acasă, că nu mai pot. Când s-o trezit, s-o speriat, vă dați seama, noi n-am avut telefoane, nu am avut cu cine să vorbească și a fost un moment, cred că aș vrea să le retrăiesc, din când în când tot să le retrăiesc acel moment. Armin, și pe scurt, ce ai învățat din această experiență? În primul rând, să apreciem ce avem acasă, pentru că vreau să vă spun, imediat după ce am părăsit insula, la primul mic dejun care l-am avut, prima masă, prima mâncare, am început să plâng când am văzut ce am în farfurie. Deci când am avut un mic gem acolo, mic, o omletuță și mai ceva. Și când m-am uitat, uitați că mi se ridică părul, am început să plâng. Zic, îți dai seama
acolo n-am avut mâncare, nu am avut adăpost, nimic, zero, zero din toate punctele de vedere. Fascinantă povestea ta, îți mulțumesc tare, tare mult și te mai aștept aici. Eu vă mulțumesc. Noi continuăm jurnalul. Sute de dansatori din toată țara și-au arătat maestria în cadrul unui concurs organizat zilele trecute la Oradea. Grația și eleganța au fost cuvintele de ordine, iar micuții s-au descurcat excelent. Îmbrăcați în costume specifice fiecărui tip de dans, copiii au urcat pe scenă și au demonstrat cât de mult le place acest sport. Alexia Berce este una dintre dansatoarele care iubește atât de mult să danseze, încât merge de câteva ori pe săptămână la antrenamente și visează la o carieră în acest domeniu. Baletul e o parte din mine și nu aș putea să las așa sau să... E o parte din mine care... E acolo, în inima mea. Costumul de pe mine este un costum folclor care reprezintă România și dansul nostru și sunt foarte norocoasă pentru că e făcută de mama mea. Pe lângă emoțiile copiilor și părinții trăiesc alături de ei fiecare moment de pe scenă, mai ales că sunt implicați în mod direct în a-i ajuta să facă performanța. Sunt ore de stat în mașină, să-i duci, să-i aduci de la antrenament, să-i pregătești, cu atât mai mult în perioada concursurilor. Munca devine dublă în ceea ce privește pregătirea lor. La concurs am întâlnit-o și pe Maira Turcuț. Fetița practică baletul și dansul artistic de la vârsta de 3 ani. Acum are deja 5 ani și jumătate de experiență, iar cel mai mare premiu din carieră l-a câștigat la un concurs internațional organizat la Viena, unde a obținut locul 3. Îmi place baletul pentru că ai curajul să faci acel lucru. Dacă vrei să câștigi ceva, trebuie să muncești pentru acel lucru. Cum vin banii. Nu te duci că vin din cer banii așa. Te duci să muncești și după îți vin banii. Dar exact așa e și la balet. La competiția de la Oradea l-am întâlnit și pe Dima, unul dintre cei mai tineri dansatori. Micuțul face balet contemporan din 2021. Are abia 6 ani și o energie de invidiat. Dansez pe scenă și... fac elemente grele la balet. Cât de greu? Nu chiar așa de grele, dar grele. Peste 800 de dansatori din toată țara au participat la concursul de la Oradea. Acesta a ajuns la cea de-a 16-a ediție, iar premiile au fost acordate în funcție de punctajul obținut de fiecare sportiv. Pentru a practica un dans e nevoie de foarte multă determinare și muncă, că se poate și fără talent, ca să zicem așa, să ajungi pe podium și să ai locuri foarte bune. Mișcarea de orice fel este importantă, atât doar pentru sănătatea de care se vorbește atât, cât pentru o disciplină extraordinar de mare, te învață pentru viață. Doamnelor și domnilor, jurnalul se încheie aici. Acum mergem în platoul Faloas să vedem ce pregătesc colegele mele Ilinca Vandici și Teo Trandafir pe Canal de 2. Bună ziua, Teo! Bună ziua, Cristina! Bună ziua, doamnelor și domnilor! Iată cu ce subiecte vă așteptăm la ora 15 la Faloas pe Canal de 2. De ce nu s-a schimbat încadrarea juridică pentru care este judecat Vlad Pascu și cum au primit vestea părinții copiilor care și-au pierdut viața în accidentul de la 2 mai, aflăm chiar de la tatăl lui Sebi Olariu. Ce a însemnat competiția pentru o persoană cu diabet? Cât de grea este lupta? Ne va spune Armin Nicoară, care vine la Faloas, direct de la insula de 1 milion. 4 minute și 28 de secunde. Atât va dura eclipsa de soare. Carmen Hara, stabilită de mulți ani în America, va intra în direct și ne va spune despre acest fenomen, dar și predicțiile ei despre cele mai urmărite cupluri din România. Cu aceste subiecte și cu multe altele, vă aștept alături de Ilinca Vandici la ora 15 la Faloas pe Canal de 2. O zi minunată! O să vă urmărim. Dacă aveți o știre pentru noi, așteptăm imaginile, pozele și informațiile pe numărul de WhatsApp 0753 123 133 sau ne puteți trimite un e-mail la adresa info@canalde.ro. Eu sunt Cristina Dorobanțu, vă mulțumesc pentru atenție. Să aveți o zi frumoasă. La revedere!
Bună ziua, dragii mei! Astăzi vremea va fi frumoasă și mult mai caldă decât ar fi normal pentru această perioadă. Cerul va fi variabil în prima parte a zilei în Sud și Sud-Est, iar în restul teritoriului ne bucurăm de atmosferă însorită. Vântul va sufla slab până la moderat, iar maximele se vor încadra între 20 și 26 de grade. Iar acum să vedem ce se întâmplă cu vremea în fiecare zonă a țării. În Muntenia, săptămâna începe cu temperaturi ridicate și cer mai mult înnorat. 23 de grade vor fi în Târgoviște, 24 de grade în Ploiești. În Transilvania va fi soare, iar vântul va adia slab. Valorile termice urcă până la 24 de grade în Alba Iulia, 22 de grade în Târgu Mureș. În Moldova se anunță vreme însorită și caldă. Mercurul din termometre urcă, iată, la 24 de grade în Focșani, 26 de grade în Botoșani. În vestul țării, cerul va fi mai mult senin, iar temperaturile sunt în creștere. Se vor înregistra 25 de grade în Arad, 24 de grade în Oradea. Și în Oltenia va fi la fel de cald, vântul va adia ușor, iar valorile termice urcă până la 24 de grade în Râmnicu-Vâlcea, la fel și în Târgu Jiu. În Dobrogea, cerul va prezenta înorări temporare, iar maximele ating 20 de grade în Constanța, 19 grade în Mangalia. În capitală ne bucurăm de vreme caldă. Astăzi cerul va fi variabil, vântul va avea intensificări de scurtă durată, iar temperatura maximă urcă la 23 de grade. La noapte avem cer variabil, vânt slab și o minimă de 10 grade. Mâine să știți că avem parte de vreme extrem de caldă, va fi soare cea mai mare parte din zi și se vor înregistra 24 de grade. La munte cerul va fi variabil cu unorări trecătoare, vântul va sufla slab până la moderat, cu ușoare intensificări în munții Banat și în vestul Carpaților meridionali. 20 de grade vor fi la Stâna de Vale, 16 grade în Sinaia. Iar acum prognoza meteo personalizată. Gabriela m-a întrebat cum va fi vremea miercuri în București. Maxima ajunge la 16 grade, iar cerul va fi senin. Dacă vreți și voi o prognoză meteo personalizată chiar în direct, aștept toate mesajele voastre, ca de obicei, pe adresa de mail meteoaron@canalde.ro. O după amiază excelentă vă doresc, indiferent de vreme.